Ăștia adăstăronie. Avem piața pe partea stângă. O singură piață aici, nu mare publicul. Acum e închisă. Avem o stradă din Guri. Mergem la BM magazin. Cred că mai ieftin, nu știu, scump. Așa duminică la Danșica, cam închis partea asta Lois Boys. Avem o farmacie pe partea dreaptă în colț. Farmacie. Partea stângă să aveți am și o parcare și un râu cu râu. Acolo este un magazin mare, Butter Creme se numește. Fetițe, știți că am strășnicuță, da? Da. Da. Așteptăm semaforul să se aprinde verde. Da, și muzică de relax. Relaxăm-le. Greu să stai staforul ăsta. Da, aici e o leacă. Ziua, țara mai ușor să aprinde stângi. Se schimbă, dar ziua e mai greu. Să aprinde ca altă. Tot timpul e încărcam. Avem pe partea dreaptă gara autobuzii, partea stângă magazine. Câteva magazine avem. Noi e cel mai călitator din dvor. Tator din dvor și în dvor e numai el. Și numai el în dvor, da. E ca prietenul ăsta. De aici avem un bar. Partea dreaptă avem magazinele. Aici e policlinica, pe stânga, partea dreaptă, deci magazinul Pichi Max, BM Pacos, partea stângă avem Pawn Shop-ul și în față avem un AMG Da. GXZ5487. Taxiurile, un taxi avem pe partea dreaptă, Don Store-ul avem pe partea stângă, magazin mare. Mergi. Îi dăm voie lui irlandezul ăsta. Și ce îi dăm voie? Să-l zdaravit cu noi aici. Da, îi dăm voie și lui copile. Ладно, aici copile o să treacă. Mai o să luăm la dreapta. Foarte busy azi în oraș. It's very busy. Deci n-au antiparcat, dar mașinile aici sunt bunișoare. Bunișoare, uite. Și asta nu e tot e roșie. Tot e roșu. Asta contează mult. Dacă e roșu, asta contează mult. Mi se pare că... Iulie ceva a spus, dar asta... Poliția e pe partea dreaptă, probabil. Adică noastră. Ia și Iulie la râd. Iulie la râd și... magazinele Iulie. E foarte interesant și pagoda nu-i ce veră. Uite,
tare frig.